Salutare, salutare și bine ați revenit! În clipul de astăzi o să comentez un clip în care Alex comentează niște poze de ale mele mai vechi. Pentru aceia dintre voi care nu ați văzut deja clipul, ei bine, Alex mi-a luat la puricat niște poze mai vechi de ale mele de pe DeviantArt. Nu știu dacă ați auzit până acum de acest site, era un fel de high five, un fel de MySpace, Facebook, nu știu cum să-i spun, undeva prin 2008-2009 și îl foloseam intens, îmi plăcea super mult și îmi postam acolo o grămadă de poze pe care mi le făceau niște prieteni, eu le editam, eu le aranjam și le postam acolo și eram super mândru de ele. Și mi-am dorit de super mult timp să fac chestia asta, adică să pun pe cineva profi, un fotograf care se pricepe, să le comenteze ce greșeli și ce era greșit și ce era nasol în pozele alea pe care eu le făceam acum aproape 10 ani. Cred că sunt și poze mai vechi de 10 ani. Dar hai să vedem ce reacție a avut Alex la aceste poze. Sunt tare, tare curios ce i-a plăcut și ce nu i-a plăcut. Slabe șanse să-i fi plăcut ceva, dar hai să vedem. Salutare oamenii mei și bine v-am regăsit la un nou clip pe canalul meu de YouTube. Da. Aveți tot dreptul să aruncați cu pietre, aveți tot dreptul să spuneți ce vreți voi. N-am mai postat de 46 de zile, dacă nu mă înșel. Dar mi-a asum chestia asta și n-am mai făcut-o pentru că am intrat într-o stare de asta de burnout, nechef din cauza lockdown-ului pe care l-am suferit în Londra de 2 ori. Mi-au închis sala mea, nu știu ce, pe scurt. Am plecat din Londra o perioadă, am venit în România, am stat cu ai mei, mi-am petrecut și eu timpul ca un om normal care nu face absolut nimic și gen doar să bucură de trecerea timpului și de efemeritatea personală. Și eu cred că trebuie să faci un clip de ce am revenit în România. Cred că ar prinde. Și acum că m-am întors, vreau să postez, am venit, m-am întâlnit cu Răzvan în București, sunt la Răzvan acasă după acest decor, voi nu-l vedeți, dar apartamentul Răzvan arată excepțional, de fiecare dată îmi place de mor. Și da, acum îl liniștesc puțin pentru că urmează să-i comentăm pozele de pe DeviantArt. Eu n-am auzit de chestia asta, cred că era ceva, un fel de high five sau un fel de Facebook, ceva de când era el tânăr, adică dacă el are 45 de ani, de pe 1942, undeva cred că prin timpul războiului mondial, omul posta pe acest DeviantArt și na, să get some pussy, you know what I mean? Așa că astăzi am zis ce mod mai bun de a face renașterea, la renaissance de la critic de fotografii decât să iau la baros pozele prietenului meu foarte bun. Și hai să vedem ce poze are, pentru că vă dați seama, din 1942 până acum cred că găsim și poze puțin compromițătoare. În manieră clasică eu o să stau frumos aici, o să-i deschid pozele lui Răzvanel de pe DeviantArt și o să vedem ce iese, o să le pun aici lângă mine, nu o să apară doar pe ecran. Vă aștept și pe voi să le dați note și comentarii în comment section, să vedem dacă suntem de acord sau nu. Și ca să fie foarte clar, Alex nu a văzut până la acest moment pozele, eu am deschis contul de DeviantArt, am lăsat fereastra închisă să le vadă în premieră, să vedem ce reacție are în premieră la pozele mele. Mie mi-a spus Răzvan că doar trebuie să dau click pe Safari și... El mi-a spus prima că nu se supără orice zice. Așa că... Păreri? Păreri, băieți! Bun. Hai să că pot să comentez orice, așa că o luăm cu... Nu pot să mă abțin de râs. Așa că o luăm cu început. Deci eu n-am mai văzut, vă jur, n-am văzut pozele astea niciodată. Mă așteptam să fie rele. Cunoscându-l pe Răzvan... Și înțeleg că sunt foarte rele după prima ta reacție. Nu mă așteptam să fie chiar așa rele, dar hai să vedem. Deci prima dată. Hai să începem cu asta că mi-a atras atenția. Wow, there's a lot to say. Deci, în primul rând... Deci, vă spun că e prima oară când văd clipul, nu știu ce urmează să spună. Eu am fost în cameră, am fost în cealaltă cameră, m-am avut AirPods-urile pe urechi, n-am ascultat, n-am auzit nimic, pentru că am vrut să fie legit, să fie 100% reacția mea la reacția lui. Și sunt sigur că o să se ia de acel mare și frumos watermark. Dar... Bă, puteai să faci watermark. Exact ce v-am spus. Ăla și mai mare, băieții cărora le plac watermark-urile și mă știți dinainte. Vă rog, explicați-mi și mie. Să putea mai mare watermark-ul ăla? Putea să acopere toată poza? Putea să-l acopere și pe Răzvan? Putea să fie doar watermark-ul toată poza? Vreau să știu. Mamă! Și acum asta, nu-i vina lui Răzvan, clar, watermark-ul ăla gigantic. Ba da, este fix vina lui Răzvan, pentru că, așa cum am spus la început, pozele mi le făceau niște prieteni, în mare parte o prietenă foarte bună cu care și-am la poze, dar de edit și de watermark și de tot ce înseamnă postat pe DeviantArt, eu mă ocupam, era doar jobul meu, ca să spun așa, și eu făceam acele watermark-uri imense, dar o să vă povestesc despre ele un pic mai târziu. Ce ai făcut cu părul ăla?
Uai de capul meu, ce ai făcut cu părul ăla? Și sincer, cred că dacă ar fi să mă gândesc așa în retrospectivă, cred că tocmai de-aia am pus poza, că mi se părea mie că îmi stă părul super bine. Foarte greu de spus de ceva de bine la poza asta, pentru că efectiv mă uit la aia și sunt la modul... Nu. Epoleția aia de la gecuța aia. Bine, acum pe vreme, v-am spus, pe 1942. Voi nu realizați cât timp a trecut de atunci? Poate era... Ăla era un Palton care cred că merea cu 2 numere mai mari cel puțin, pe lângă faptul că eu sunt foarte slab și cam toate lucrurile stau capegat pe mine. Ăla era și foarte mare de mine, dar în poză ziceam eu, cred că nu se vede. La modă era ceva, așa că nu pot să mă... Dar se vede. Mă leg de chestia asta. Eșarfa aia un pic cam mare, cred că îl mânca pe Răzvan. Dar, văd că îl doare capul, aia e și... Păi nu mai doare capul și eu mai fac asta cu durerea de cap. Zona în care a făcut poze, mamă, e groaznică. E ceva, cred că pe la ieșirea din București, nici nu știu unde să zic asta sau... Ba nu, cred că e undeva prin Alexandria, că el e... Exact. Și ieșirea din Alexandria. Bine, așa o fi arătat Alexandria în 1942? Greu de spus, da. Greu de spus. Over-edited, nici nu stau să discut de chestia asta, 3 tone de edit. Fix zici că e de editul ăla de la Instagram pe care și-l punea toată lumea, sepia sau nu știu, era un edit pe care absolut toată lumea îl punea și dădea maxim, îi dădea forjă, 100, ăla e, frate, that's the look. Deci da, fix asta făceam, le editam până nu se mai înțelegea nimic de ele, efectiv, și nu știam fiecare chestie ce fac, îmi dădeam eu seama așa cât de cât, dar efectiv luam contrastul și mă ziceam, începe să se vadă cu purici și nasol, dă-i înapoi. Luminositatea, e prea luminată, dă-i un pic mai încet, așa e prea galben. Efectiv făceam din ochi, din ce mi se părea mie că arată bine, nu știam, habar n-aveam ce fac toate tool-urile alea și doar improvizam așa și mi se părea mie că arată bine, foi așa. Oricum îmi place că a fost consecvent cu editurile, că avem cam același tip de editare. Poza numărul 2 din categoria Răzvan în Războiul Mondial. Deci, da, ideea este că eu puneam aceste eu când făceam când ieșeam la o ședință foto, la un shooting foto și făceam anumite poze într-o ținută, toate pozele le editam la fel, mai mult sau mai puțin, și puneam același watermark, pentru că eu le făceam cumva pe ediții, pe colecții, știi, era colecție de poze și astea era, de exemplu, Giocattolo, dacă mă înșel, cred că înseamnă jucărie în italiană, și toate erau din aceeași ediție și toate aveau același watermark pus undeva frumos, așa, să dea bine în poză. Vreau și eu să știu, Răzvan, ce-s cu galoșii ăia în picioarele tale? Deci, dovada că Răzvan, până când nu a existat Off-White, n-a știut cu ce să încarce. Mamă, deci, nu, vai de cap. Și ce e cu boticul ăla, Răzvan, mă? Așa sufeream eu, mă, deci așa sufeream eu, mă uitam în zare și sufeream, asta era poza mea de suferință. Păi cine? Era fotograful, ai zis, băgăm tare la el. Același watermark de proporții colosal de mari. Blugi, nu-i... Partea de sus era cum era, bă, da, blugi aia și cu galoșii aia. Cred că era la pește, Răzvan, și a zis că e momentul potrivit să intre pe domeniul ăsta de foto. Da, mă, eram pe marginea lacului, mulinam acolo și mi-a zis bă, nu vrei să faci niște poze bune? Și eu zic, da, fă și m-a prins fix în poziția asta. Cam asta ar fi povestea, nu? Să devină influencer. O greșeală foarte mare din partea fotografului că l-a pus să uite în partea dreaptă și anume în exteriorul imaginii, în timp ce în partea stângă creează foarte mult spațiu negativ, acoperit cu absolut nimic. Acoperit, cred că cu watermark-ul ăla să voia, trebuia să ridice watermark-ul și să-l mărească și mai mult. Și atunci nu am mai fi avut spațiu mort, dar da, asta este. Avem și spațiu mort, avem și galoșii aia care sunt la fel de morți. Trecem la poza următoare. Am găsit ceva la fel de frumos și haideți să ne pregătim, băieți, să analizăm această... Băi, deci dacă voi credeți că Răzvan a fost Răzvan dintotdeauna... Eu cred. Am fost Terminator înainte, după ochelarii aia și poziția și frizura mai ales. Priviți această poză cu acest mini cocalar... Mini, deci... Sunt curios ce BMW avea aici. Era E90 ăla clasic sau era ursulet sau... Sunt ambele același lucru, nu știu, mă pricep. Dar pot să spun, în primul rând îmi place foarte mult cum e încadrată acea plantă în
în stânga imagini jos. Arată excepțional, îmi place foarte, foarte mult. Îmi place că tu ești centrat. Îmi place foarte mult că ți s-au tăiat picioarele de la glezne, întrucât... Boss, plan american, așa se numește când tai de despre glezne. Era ceva fin, nu așa? Noi să nu ne dăm seama dacă ai sau nu picioare. Stilul vestimentar, unul de efectiv breathtaking. Nu pot să mai zic ceva. Când văd geaca aia de Fulger McQueen, de Piston Races, n-ai mă frate, nu te pui cu așa ceva. Și ochelarii aia nu mai zic. Băi, era look de băiat rău, jachetă din aia așa de băiat rău, ochelari, frumos, frizura, tricou mă cam stricat, tricoul ăla cu Yogi, nu prea e din filmul ăla, dar bine, toată poza, nimic din poza aia nu e într-un film, dar exact ce spuneam. Aia zic. Pe lângă asta observăm stilul de editare excepțional, care sunt foarte, foarte buni prieteni, acest dat la maxim pe orice. Exact. Mi-a băgat niște bule din alea de flair peste tot. Să fie. Exact, mai bine să fie. Răzvan a plătit pentru toate chestiile astea și da, știu. Dacă vă gândiți că nu puteți să faceți bani după urma oamenilor din fotografie, gândiți-vă că Răzvan a plătit pentru pozele astea, ceea ce înseamnă că se pot face bani oricând din fotografie. Trebuie doar să-l găsești pe Răzvan. Și Răzvan a venit acolo și a zis, ăsta i-a spus, băi, e 1.000.000 ședința fotografie. Răzvan i-a dat 1.000 de euro. Că nu se uită. Și după care a zis, bă, dar de 1.000 de euro mi bat și pe prietenii mei. Pe juniori. Și a băgat acolo, i-a încadrat în spate, a zis, gata, șefule, să face, nu-i problemă. Partea amuzantă este că eu pe oamenii aia nu știam, habar n-aveam cine sunt. Pe mine nu m-a interesat faptul că unul se uită chiorâș la mine, gen, ce facem ăsta acolo, unul la nicio treabă și buruioana aia, care este jumătate din poză. Acolo frumos cu ceasul să se vadă, cu ochelarii ăștia, frizura. Să te mai tunzi așa, Răzvan, stă foarte, foarte bine, sfatul meu. Îmi place foarte mult cum te-ai tuns. Una belisima. O să trecem foarte repede prin această mini-sinistrat în gară. Asta este poză din serie cu cele de două dinainte, aceeași serie frumos, numai că schimbasem locația, mă stăsem la gară, aveam și bagajul cu mine, primeam vânzare, nu știu dacă voiam să plec pe lună, pe Marte, în alt oraș sau dacă așteptam pe cineva, era ceva așa misterios, era un boem. Foarte tare poza asta, foarte, foarte, foarte frumoasă. Îmi place că și-a adus și bagajul. Props. Foarte bun și foarte bine exploatat, cu acel bagajel, cu acei galoși de mărimea 73. Foarte tare, îmi place și poza asta foarte mult, iarăși contrastul de albastru cu albastru, blugie aia. Excepțional. Să vedem. Bun. Da. Poza asta, deci efectiv eu nu pot să vă spun de ce mi-a plăcut poza asta, pentru că la o majoritate mi-amintesc așa cam ce mi-a plăcut de le-am postat, dar la poza asta nu știu ce mi-a plăcut mie și mi-aduc aminte că poza asta am făcut-o noaptea, noaptea eram la mine în cameră și ce m-am trezit eu să-mi fac o poză, ăștia sunt ochelarii lui taică-meu, sunt niște ochelari din aia retro de pe vremea lui Paz Vantichiorul, de pe vremea lui Ceaușescu, sunt niște ochelari românești, cred că scria Dina sau Dana sau Diana pe ei și mi s-a părut mie super cool și am luat aparatul de fotografiat cu blitz, pentru că fața mea, dacă vedeți, este super luminată din cauza blitzului. Nu știu cum am să stau cu ochii deschiși în blitzul ăla. M-am pozat, mi s-a părut mie că e o poză foarte frumoasă cu tot capul meu care acoperă toată fotografia, deci este un cap înconjurat de puțin peisaj, e doar un cap în poza asta și mi s-a părut mie cool. Am postat. Frumos. Ceva fin, nu se poate. Ceva fin, băieți. Ceva fin. Răzvan, observ că știa dintotdeauna să se încalțe foarte, foarte bine. Observăm acești convention style cu acești blugi superbi, dar v-am spus, în cel de-al doilea război mondial era foarte greu să faci supply de blugi, de chestii din astea, era foarte, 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 foarte greu, așa că na, la vârsta lui și cât avea el aici, 11 ani, merge. It's good. Și încă o chestie, văd că el avea aici, are niște albume pe care le-a pus nume, whatever, și sunt Winter Supreme, Spring Arancione, știi că o dădea pe engleză italiană. Closer, Summer Passion. One Summer, Summer Quotes. Da, asta era ideea, că eu odată că făceam pozele pe ediții și le numeam, toate aveau același watermark pentru că erau dintr-o colecție de fotografie cool, mișto, așa, și după aia colecțiile le băgam și pe ele în alte colecții și făceam foldere cu fiecare poză în parte și... Da.
Toy Idea. Ia să vedem noi Toy Idea. Oh, stați că m-am prins. Oh, Leprechaun. L-am găsit pe spiridușul lui St. Patrick. Păi n-ai cum, frate, așa ceva, nu pot eu să șocat. Deci, asta este o poză editată după o altă poză. Este un refreshing, un edit, un remake, remaster, ca vreți să spuneți, la o poză care arată ceva de genul. Este aceeași poză, numai că este un pic editată altfel. Și este printre primele poze în Photoshop în care am băgat mai mult decât efecte speciale, adică lens flare și edit de culoare, contrast și mai departe. Am făcut și acest curcubeu, este făcut de mine. Am pus culorile peste alb, i-am dat un fel de raw, i-am dat un fel de blur ca să iasă acest curcubeu care vine prin spatele meu și iese, și am încercat eu să decupez aici un pic la mână, dar nu a fost ce trebuie, adică se vede, dacă ai un pic de zoom, se vede că editul ăla nu e ce trebuie. Iarăși un logo foarte mic, pus și de 2 ori, ca să fim siguri că îl vedem, în caz că cineva vrea să copieze poza asta, să știe cine a făcut-o. Băieți, eu nu pot să cred că omul are sandwich în mână. Eu nu pot să cred așa ceva. Ba da, fix sandwich aveam în mână, mi-aduc aminte, eram la liceu, eram într-o pauză, am fost să merg ceva de mâncare și am intrat în clasă și poza asta nu e o poză programată, nu e la modul că am spus cuiva, bă, fă-mi și mie o poză cu sandwich ăsta în mână. Deci am intrat în clasă și cineva mi-a făcut o poză. N-aș să spun de ce, poate că a vrut să facă mișto de mine că sunt îmbrăcat în verde sau ca un spirituș, cum zice Alex, mi-a făcut poza asta, de-aia și privirea mea dubioasă și pierdută și mestecam la sandwich. Cineva mi-a făcut poză, cred că am văzut poza și am zis, da, dăm poza că e super mișto, hai să o editez, să o pun pe DeviantArt, că este super mișto poza asta, este ce trebuie, este aur curat. Nu pot să nu-mi dă zoom mai mult. Deci vreau să văd. Omul are sandwich-ul în mână. Omul avea sandwich-ul în mână și a zis, ăsta e un moment bun să dăm drumul la un shooting photo nepregătit. Da, impresia că n-aș fi vrut să fiu pozat. De-aia să și uită în altă parte, da, el să uită așa, nu știu, cumva așa e. Da, cred că un ochi era la cel care îmi face poze și un ochi era la sandwich sau la curcubeu, nu știu ce s-a întâmplat. Știți? Acum după posibilități. A fost mai rău cu Răzvan. A fost mai rău cu Răzvan decât trebuia. Dar outfit-ul, on point, on flick. On flick. E și mâna aia așa, deci era pregătit, Răzvan era pregătit pentru Franța, de fapt. El aici și exersa cariera. Era cu mâna așa, era cu sandwich-ul în mână să vadă pe sărăchie. Mâna așa și era... Madame, urmă 1 euro. Știți, era pregătit de bam, direct poza aia. Direct poza aia. Și șepcuța, poc, trasă puțin poc și așa dormea băiatul la ora de ciența matematică. Gungile astea pe tangentă, de infinit, de unghi. Ăsta era parcă unghi sau nu mai știu. Și eu am fost bun la matematică. Ca și mine. Deci cam asta cu profilul de DeviantArt al lui Răzvan. Summer, el e Summer Toy. El e Summer Toy. Așa îl chema pe Summer Toy. Deci mie în liceu mi se spunea mi se spunea Toy pentru că am avut la un moment dat, cred că la balul bobocilor am avut un tricou cu I'm not a toy și de acolo mi-a rămas numele de Toy și eu îmi pusesem și pe Messenger, pe High Five și pe tot aveam Toy, peste tot era Toy, de-aia am pus la DeviantArt Summer Toy, nu mă întreba de ce Summer, poate pentru că îmi place vara, bar n-am și da. Adică pe modelul fetelor jucați-vă cu mine vara asta, știi? Nu doar vara. Mi-a plăcut să fac chestia asta. Mi-a plăcut să râd de Răzvan. Așa cum am spus, este un cont vechi, toate pozele astea acum 10 ani, atunci mi se părea cool, mi se păreau super cool, știu că sunt majoritatea dintre ele sunt super penibile și cringe, dar mi se pare amuzant să mă uit la ele și să mă amuz pe seama lor. Mă bucur că Alex a uitat la ele și că a fost răuț, mai așteptam la mai rău, să fie mai rău, mai critic de atât, dar a fost ok. O să vă las și vă un link în descrierea acestui clip cu link-ul către contul meu de DeviantArt. Distrați-vă, uitați-vă la poze, faceți mișto de ele, trimiteți-mi critică dacă aveți alte idei, puteți să faceți cât rău vreți voi, nu mă supăr, n-am nicio treabă. Sper că v-a plăcut, așadar nu uitați de like, share și subscribe, evident doar dacă v-a plăcut. Pe mine mă găsiți pe Instagram la No Hard Feelings cu V în loc de A și pe Alex la The Real Alexander Shepard. Până data viitoare, să vă fie numai și numai bine!